Ateneul Român, o adevărată bijuterie arhitecturală și un simbol al culturii românești. Construit între 1886 și 1888, Ateneul Român a luat naștere datorită unei campanii de strângere de fonduri cu celebrul slogan "Dați un leu pentru Ateneu". Această inițiativă a unit românii într-un efort comun pentru a crea un spațiu dedicat artei și culturii. Ateneul Român este proiectat în stil neoclasic, cu influențe romantice și baroce. Fațada sa, grandioasă, cu coloane impunătoare și o cupolă spectaculoasă de 41 de metri înălțime, îl face inconfundabil. Ateneul Român este Casa Filarmonicii George Enescu, găzduind concerte de excepție și Festivalul Internațional George Enescu. Dacă ajungeți vreodată în București, Ateneul Român este un loc pe care nu trebuie să-l ratați. Voi ați fost la Ateneul Român? Scrieți-ne în comentarii experiențele voastre!